fain era dacă era și un picut. Da? Nu era greu, dacă eu două nu mai... Cum urcăm? Tata, acum... Tata, Dă-i înapoi! Dă-i înapoi! Și ia mai mult! Nu, o să pici acolo! Dă-i înapoi și ia mai mult pe stânga! Vii înapoi mai mult și dai și mai stânga! Cum? Îndreaptă roțile și hai înapoi!